Floarea albastră de Mihai Eminescu. Iar te-ai cufundat în stele și în nori și în ceruri înalte, de nu mai uita în calte sufletul vieții mele. În zadar și ruguri în soare grămădeștea ta gândire și câmpiile asire în întunecata mare. Piramidele învechite urcă în cer vârful lor mare, nu căta în depărtare fericirea ta, iubite. Astfel zise Mititica, dulce netezindu-mi părul. Ah, i-a spus adevărul, eu am râs, n-am zis nimica. Hai în codrul cu verdeață, unde izvoarele plâng în vale, stânca stă să se prăvale în prăpastia măreață. Acolo în ochiul de pădure, lângă trestia cea lină și sub bolta cea senină, vom ședea în foi de mure. Și mi spune atunci povești și minciuni cu a ta guriță, eu pe-un fir de romaniță voi cerea de-a mă iubești. Și la soarelui căldură voi fi roșie ca mărul, mi-o desface de aur părul, să-ți astup cu dânsul gura. De mi dau o sărutare, nimeni lume n-o să știe, că-și va fi sub pălărie și-apoi cine treabă are. Când pe crengi s-aș fi ivit luna noaptea cea de vară, mi ține de sub soară, te-o ține de după gât. Pe cărare în bolți de frunze, apucând spre sat în vale, mi-am dat sărutări pe cale, dulci ca florile ascunse. Și sosind la-l porții prag, vom vorbi întunecime, grija noastră n-aibă nimeni, cui ce-i pasă că mi-ești drag? Încă o gură și dispare, ca un stâlp eu stam în lună, ce frumoasă, ce nebună e albastră-mi, dulce floare. Și te-ai dus, dulce minune, și-a murit iubirea noastră, floare albastră, floare albastră, totuși este trist în lume.